Lasă jos! Hai! Am prins, hai! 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 Așa! O ce la dispensar? Du-o la dispensar, că e rău. Acolo! Stai acolo, ține bine de ea, băi! Ține-o, bă, țineți-vă amândoi, bă. Ia-l pe ăla, Chelache, uite și tu. Suiți-vă toți, hai. Hai, duceți-o la dispensar. Ține-o, bă, bine, ține-o acolo în față. Așa, bă. Țineți bine de ea. O ce la dispensar? La dispensar o duce să facă bine. Ciontac, ia-l pe Ciontac, băi. Ciontac, vină și tu cu a. Lasă-l, bă, ia-l și pe ăla, duceți-o la dispensar. Vină cu a, bate cu ăștia. Ia-l, bă, și pe ăla, bagă-l și pe ăla în căruță. Hai, suite, lasă-l pe el și pe ăsta. Suite în căruță, Ciontac. Da, tu ești mai curat al dracu. Suite, bă, hai. Ia-l și pe ăsta, bă. Hai, bă, suite, hai, dați viteză toți de acolo aici. De la dispensar, du-i. Hai că vezi eu după voi acolo. Așa. Bă, mașina, bă. Uite, bă, intră aici.